În Timiș, spre localitatea Bethausen, se va construi o nouă descărcare pe A1. Se știa despre necesitatea acesteia încă din 2016, dar nu s-a făcut nimic timp de 8 ani. Joi, în data de 11 iulie, pe masa guvernului s-a aflat proiectul pentru construirea nodului rutier pentru urcare și coborâre de pe autostrada spre Bethausen. De asemenea, costul este de 143,2 milioane de lei, iar lucrările vor dura un an. Totodată, lungimea bretelei și a benzilor de accelerare și deaccelerare va fi de 4 km. Se va construi și un sens giratoriu și un pasaj peste autostradă. Nodul rutier va fi iluminat pe timp de noapte cu sistem LED, care va fi alimentat de la rețeaua publică, dar și prin panouri fotovoltaice.